și bine v-am regăsit la un nou episod de Stumble Guys. Da, fraților, să dați un mare like și un subscribe. Și astăzi ca Stumble Guys. Da, să dați un mare like și un subscribe. Cu ce simt să ne jucăm? Uite, o să ne jucăm cu Golden Banana. Și o să dăm un Laser Dash. Da, hai să dăm un Laser Dash. Să dăm. Că deja am spus, știu că spun în continuare să dați un mare like și subscribe, am înțeles deja. Așa, nu era nimic, știu, era telefonul meu, da. Ok, hai să jucăm Stumble Guys, bă, dar de ce se mișcă așa de greu? Și de ce se mișcă așa de greu, bro? De ce se mișcă așa de greu, bro? Nu știu. De ce se mișcă așa de greu? Bă, uite, mă! Da, nu știu ce s-a întâmplat, hai să mai dăm. Stai. Așa de greu. Ok, hai să dăm o Laser Dash. Hai să mă mai pic o dată mapa. Nu mai pic. Deja casc aici de pică, mă. Golden Ball. Deci nu știu, nu mă pot juca Stumble Guys. Nu știu de ce nu mă pot juca Stumble Guys. Ok, o să intrăm pe blog, deci. Da. Băi, Mariox 100 intră. Hai că intru, dacă eu să le dau eu invite. Hai să le dau eu invite. Da. Pam, pam. Black Dash. O blog de eș. Deci cum să spune Black Dash. Așa, da. Hai să le dăm invite la toți. Să vedem cine intră. Mariox, ok, a intrat Mariox 100 și hai să dăm play. Da, ce tare. Dacă nu știi de ce vorbesc așa de lent, da, cam casă. Că abia m-am trezit. M-am trezit pentru un videoclip. Wow! Da. Bă, iarăși! Bă, tu bagi. Ok. A intrat Pufic fără. Și Mariox idă, bă, nu chiar idă, Mariox 100 idă. Adică nu e ca Luca adică nu e cu idă, nu e doar idă. Da.
Unii mai cheamă ITB, unii mai cheamă IT. Că cam așa e. Da. Oleu, ce era să dau fundul. Bro, mamă, m-am descurcat bine, bro. Bine. Deci stăm așa, o aludecare elegantă. Ha, mă. Stăm aici o oră până vine blocul. Nu, de ce asta? O urăsc. O urăsc, bro. Auci. Uci. Bă. Bă, nu, frate, aproape. Nu cred. Aoleu, a câștigat Pufică fără. Hai să dorm la Viorel fake. Nu există. Viorele fake, de ce? Ok, 3. Bă, scrieți în comentarii când face 3+3. Eu cred că face 2. Da, cu sigur. Dacă 3 plus 3 face 6 plus 3 face 2. Cu siguranță, bro. Ok. Nu mai intră nimeni, hai să dăm play. Da. Da. Mai mă întind așa că v-am spus că deja de-abia m-am trezit. Și o să mă uiți. Mamă, nu cred! Fraților, am primit ceva tare. Am primit inimioară la Meti! Bine, fă! Am primit inimioară la Meti! Let's go! Am primit inimioară la Meti! Am primit inimioară la YouTuberul Meti! Bine, bă, let's go! Sunt fericit că am primit inimioară la Meti, o să vă arăt și pe shorts. Dar nu știu dacă o să-mi iasă shorts. Și da. Dap! Yes! Dap, yes! Bă! Oh, Pufică fără! Bravo, bă! Și ce am dat punctul la bord. Pa. Să nu uitați, fraților, că eu cu Yasin o să facem o piesă dacă facem 1000 de abonați împreună. Adică dacă face și Yasin și eu 1000 de abonați, facem o piesă, doar că dacă nu facem, asta e că eu nu știu, trebuie să cumpăr studio, dar nu știu când o să cumpăr studio, că trebuie să am și calculator și nu știu când o să am pentru asta, așa că nu știu când o să facem noi o piesă. Deci da. Aoleu, deci da. Lucas ITB a câștigat. Bine, bă, let's go. Ha. Hai să ne mai uităm ce e pe shop. Nimic interesant. Uite, îmi place oferta asta cu Orbit. Că nu l-am pe Orbit și l-aș vrea să l-am. Că uitați-vă.
Ia, unde e Orbit? Că e speciala mea preferată, bro. Arată șmecher rău fix. Da. Și dacă asta a fost episodul, eu am fost Lucas, ne vedem data viitoare.